vrei să fugi? Hai, ridică-te! Încetează! Da, încetează! Nu mai aruncai mine cu piciorul și de prag! Diego, încetează! Ce e? Băi, încetează! Ureți, ai ureți! Obraznicule! Ordios! Șubolată roștină! Vei plăti pentru asta, Ginger! Aslangar, Zoro! Vei plăti pentru asta! Vei plăti pentru asta, Ginger! Da! Veți plăti pentru asta, cu toții! Ne-am dus la închisoare. Capitanul era să le libereze pe Bernardo, dar apoi a sosit un bărbat, cu o mască! Zicea că numele lui e Zoro! Oh, și a luptat singur cu... Diego, trezește-te! Școala iepurașilor e pericol! Să nu vă întoarceți fără oul de aur! Fugiți și ajutați-l pe fratele vostru! Mai repede, Zepzecule! Mai repede, Zepzecule! Nu am toată ziua la dispoziție! Asta era ideea, Zepzecule! Zoro! Ce ai uit? A pus floarea asta dezgustătoare pe piciorul meu! Nici dumneata n-ai putea fi Zoro! Ce perspicace ești, sergent! Vreți să-mi vedeți fratele leșinat? Doamne! Le-ați amestecat! Voi, soldații, nu știți să citiți titluri? Mi-a fost trimisă din Spania. Oh, ce drăguț ești! Îmi place foarte mult! Sirius, mulțumesc! O ador! Mărăule! Nătă viață! Cap sec! Scuze, capitan! Știi ce te așteaptă, nu-i așa, Garcia? Îmbrin curăța cizmele! Da, capitane! Îmi pare rău, surioară. Ai dreptate. N-ar trebui să judecăm pe cineva după faptele altuia. Eu vreau să fii fericit. Hei, Mario Foc, văd că în sfârșit ți-ai găsit prieteni. Dacă planul tău nu funcționează, ți-arăt eu ție. Stai așa! Ți-arăt eu ție! Ureți, ai ureți! Obraznicule! Ordios! Șubolată roștină! Ne-am dus la închisoare. Capitanul era să le libereze pe Bernardo, dar apoi a sosit un bărbat, cu o mască! Zicea că numele lui e Zoro! Oh, și a luptat singur cu... Diego, trezește-te! Iar în ceea ce te privește pe tine, e grav că ai fugit iar în pădure. Dar de data asta ai obligat-o și pe Eli să meargă cu tine. L-au prins pe Zoro! Slavă cerului! Ne-am dus la închisoare. Capitanul era să le libereze pe Bernardo, dar apoi a sosit un bărbat, cu o mască. Zicea că numele lui e Zoro. Oh, și a luptat singur cu... Diego, trezește-te! Iar în ceea ce te privește pe tine, e grav că ai fugit iar în pădure. Dar de data asta ai obligat-o și pe Eli să meargă cu tine.